Salutare! Sunt Marian de la RV Travel. Alături de mine este domnul Emilian Vasilescu de la RAR, Registrul Auto Român. De ce este astăzi aici? Pentru că mi-ați trimis mai multe întrebări legate de scăderea în greutate a autovehiculelor recreaționale, popular spus detarare, adică de la 4250 de kg la 3500, să se poată conduce autorulota cu categoria de permis B. Am vrut să aflăm niște informații oficiale de la domnul inginer Vasilescu. Mă bucur că ați putut veni. Mulțumesc pentru invitație. Am primit mai multe întrebări de la mai mulți rulotiști despre această problemă, să-i spun. Până la urmă este vorba de scăderea în greutate a vehiculelor recreaționale. Ce ne puteți spune despre treaba asta? Se poate, nu se poate? Care e procedura dacă se face? Da, ce înseamnă întâi această detarare? Detararea reprezintă de fapt modificarea masei maxime tehnică admisibilă a unui vehicul, fără a avea la bază o modificare constructivă. Este o procedură de reomologare prevăzută în reglementările naționale, denumite generic NTR7, sunt reglementările privind omologarea individuală, aprobate prin Ordinul Ministrului Transporturilor 2386 din 2024. Și este o procedură rezervată vehiculelor utilizate. Deci când vorbim despre o detarare, vorbim despre un vehicul utilizat, care a fost deja omologat la o masă și se dorește reomologarea lui la o altă valoare a masei maxime. Ca să înțeleg, eu îmi cumpăr, să spunem, o autorulotă nouă, atunci se poate face detararea, această scădere în greutate? Popular detarare? Înainte de matriculare. Da, aici nu vorbim despre o detarare. La un vehicul nou... Practic se obține un alt cop. Da, dacă producătorul deține o omologare de tip pentru configurația dorită. Dacă, să luăm un caz concret, să spunem, Ionel își cumpără o autorulotă fără să cunoască foarte bine sau face o greșeală, uită să verifice cartea tehnică a mașinii și constată că ajunge în România, o matriculează, că se poate matricula, dar în schimb nu poate să o conducă pentru că el are categoria de permis B, mașina având 4 tone 250. Ce poate face el? Poate face această detarare? Din păcate, legislația prevede că detararea poate fi realizată numai în cazul vehiculelor de categoria N sau O. Vehiculele din categoria N sunt vehicule destinate transportului de mărfuri, iar O sunt remorci. Autorulotele, prin definiție, conform regulamentului UE 2018/858, sunt vehicule de categoria M, adică vehicule destinate transportului de persoane. Și, conform legislației din România, se exclud din start de la această procedură. Această procedură este rezervată vehiculelor de transport mărfuri, care pot avea o sarcină utilă excedentară destinației lor. Da, am înțeles. Iar în cazul vehiculelor de transport persoane nu avem o sarcină utilă atât de variată nu se justifică tehnic aplicarea acestei proceduri. Ca să tragem o scurtă concluzie despre această problemă, dacă ați cumpărat o autorulotă care are 4 tone 250, 4250 de kilograme, singura soluție ca să o puteți conduce este obținerea permisului de categorie C. Nu se poate face această operație de scădere a greutății. Deci nu se poate. Din păcate nu, legislația nu permite în România, pentru categoria M. Și am înțeles. Cum spuneam, autorulotele fără excepție sunt vehicule din categoria M. Dacă eu merg într-o altă țară din Europa, cumpăr o autorulotă care are detararea făcută, adică scăderea în greutate, acea operațiune, acele acte de detarare din țara respectivă sunt valabile și în România? Aici este o problemă, într-adevăr, pentru că nu există o legislație armonizată UE cu privire la modificările constructive aduse vehiculelor utilizate. Din acest punct de vedere, fiecare stat membru aplică dispozițiile naționale, cerințele tehnice naționale. Ce ne spune însă legislația UE este că o omologare națională acordată de un stat membru poate fi recunoscută în alt stat membru în care se dorește matricularea vehiculului, cu excepția cazului în care dispozițiile tehnice pe baza cărora omologarea inițială a fost acordată sunt diferite de cele aplicabile în statul în care se dorește matricularea.
Cu alte cuvinte, dacă în România nu este permisă această detarare, ea nu va putea fi recunoscută chiar dacă este consemnată în documentele de proveniență ale vehiculului. Da, am înțeles. Din păcate. Și deci trebuie să fim atenți inclusiv la treaba aceasta când da, este mai greu de observat pentru un client, pentru că el vede, să zicem, documentul de Germania, rubrica F1 are valoarea de 3500 și poate nu știe că acel vehicul inițial a fost cu o masă mai mare, este un șasiu. Deci trebuie să fiți atenți și la acest aspect. În momentul în care achiziționați o autorulotă, să spunem din Germania, marea majoritate din Germania se cumpără, sau Olanda sau Franța, nu are importanță țara de proveniență, dar trebuie să fiți atenți și la acest aspect. Adică, dacă vehiculul a fost detarat în Germania, să spunem, este posibil să nu îl puteți înmatricula în România. Se poate matricula, dar la masa originală pe care a avut-o Deci se poate înmatricula da, corect, da, da. dar trebuie se obținut, va omologa sau trebuie configurația originală. Trebuie să ai permis categoria C pentru a putea conduce. Foarte multă lume în România, de exemplu, își cumpără, are o dubă, are o mașină și vrea să facă o conversie. Se poate face omologare? Cum se procedează? Trebuie să vină sau nu trebuie omologare? Adică, având în vedere că se lucrează doar la interior, să spunem, se pun niște pereți, se pune niște mobilier, să zicem, nu se face nicio lucrare exterioară, adică nu se decupează, nu se... Trebuie omologată sau nu? Da, bineînțeles. Deci avem de-a face cu o schimbare de categorie. Aceste dube autoutilitare sunt vehicule de categoria N și ele sunt transformate în autoutilitare categoria M, cu alt referențial de omologare. Fiecare categorie are referențialul lui și cerințele tehnice pe care trebuie să le îndeplinească. Ca procedură, o persoană care dorește să-și facă o astfel de conversie, așa le numim noi, aceste schimbări de categorie, trebuie să apeleze la un atelier autorizat de modificări constructive, autorizat pentru această activitate. Acesta va propune un proiect în primă fază, Registrul Auto Român, cu modificarea vehiculului și amenajarea pe care dorește să o realizeze. Proiect care va fi avizat inițial informatic și după obținerea avizării variantei, dacă totul este în regulă în această etapă, vehiculul poate fi modificat, urmând ca acesta să fie prezentat la RAR împreună cu documentația furnizată de atelier pentru omologare și înlocuirea cărții de identitate a vehiculului. Am mai întâlnit câteva întrebări legate de conversii. Unele dube au peretele acela despărțitor între cabină și zona de marfă. Da. Dacă se dă acel perete jos, la fel trebuie făcută... Se poate renunța la el, da. Se poate renunța și... autorulotei se poate renunța la acel perete. Condiția este ca echipamentele adăugate să fie bine fixate. Este prevăzut și în regulament. Am înțeles. Astfel încât să nu pună în pericol siguranța pasagerilor. Da. Și atât a pasagerilor, dar cât și, la un moment dat, mă refer, să spunem, se montează o verandă care este în exterior, la fel trebuie făcută un montaj profesionist, să nu ne trezim că eu merg cu mașina mică în spatele unei asemenea conversii și respectivul și-a prins veranda cu sârmă sau cu negrese, cum se spune. Și atunci trebuie făcute de un atelier autorizat, care evident probabil și asumă și riscul pentru anumite incidente sau accidente. Da, devine producător fază 2 al vehiculului. Am înțeles, da. Preia calitatea de producător. Mulțumesc mult pentru timpul acordat și pentru informațiile pe care ni le-ați oferit. Dacă vor mai fi întrebări din partea voastră a urmăritorilor, vă rog scrieți în comentarii aici la video ce ați mai vrea să aflați legal și încercăm să-l mai aducem în alte emisiuni pe domnul Vasilescu. Mulțumesc tare mult! Mulțumesc mult! La revedere!